Spațiu mirific în care cadrul natural se împletește armonios cu vestigiile trecutului glorios și cu tradițiile culturale ale neamului românesc, județul Argeș este situat în zona central-sudică a României, fiind străbătut de la nord la sud de râul Argeș. Relieful argeșan este caracterizat de o dispoziție în trepte, de la sud spre nord, urcând din câmpia Găvanu-Burdea spre dealurile înalte și desișurile subcarpatice, și, în continuare, spre masivele muntoase Făgăraș, cu vârfurile Negoiul și Moldoveanu. Suprafața județului este de 6.826 de kilometri pătrați, iar populația, de 681.000 de locuitori, este distribuită în cele trei municipii, Pitești, Câmpul Lung-Mușcel și Curtea de Argeș, patru orașe, Mioveni, Costești, Topoloveni și Ștefănești, și 95 de comune ale acestei unități administrative. Așezat într-o zonă de referință a istoriei românești, județul Argeș se particularizează prin faptul că, la începutul secolului al XIV-lea, pe teritoriul său au fost înființate primele două capitale ale statului feudal Țara Românească, respectiv Curtea de Argeș și Câmpul Lung-Mușcel. Conducătorii acesteia, viteji și patrioți, au adus o contribuție de necontestat la formarea statului românesc și a limbii literare române pe aceste meleaguri. Demn continuatori ai acestora au fost numeroși politicieni, oameni de cultură și de știință argeșeni, între care membrii familiei Brătianu, fondatorii liberalismului român, scriitorii George Topârceanu, Ion Barbu, Tudor Mușatescu și Ion Pilat, pictorii Teodor Aman și G.D. Mirea, pianistul Dinu Lipati. O călătorie pe plaiurile argeșene oferă călătorului român și celui venit de pe alte meleaguri posibilitatea de a străbate drumuri ale memoriei și ale naturii, emblematice pentru România, de a cunoaște evoluția națiunii române în plan economic, social și politic, precum și aspirațiile sale de viitor. Tradițiile și obiceiurile specifice regiunii, adânc înrădăcinate în spiritul argeșenilor și care s-au păstrat nealterate de-a lungul veacurilor, contribuie și ele la o mai bună cunoaștere a acestui spațiu. Muzeele și colecțiile etnografice și de artă populară răspândite pe tot teritoriul județului, păstrează exponate de o valoare culturală inestimabilă și, alături de numeroasele manifestări cultural-artistice organizate în localitățile argeșene, contribuie la menținerea identității culturale a zonei. Județul Argeș dispune de un deosebit potențial turistic, pus tot mai mult în valoare prin dezvoltarea facilităților specifice, hoteluri, restaurante, popasuri turistice, cabane, în locuri de agrement consacrate sau în emergență. Relieful variat și pitoresc al județului oferă vizitatorilor numeroase opțiuni pentru relaxare și îmbogățire spirituală. Călătoria prin județul Argeș trebuie să înceapă, în mod firesc, cu municipiul Pitești, capitala acestei unități administrative. Situat la circa 110 km vest de București, pe partea dreaptă a râului Argeș, Piteștiul numără peste 170.000 de locuitori și este unul dintre cele mai importante orașe din Muntenia.
Poziția geografică asigură localității un climat moderat, cu zile însorite timp de o treime din an. Piteștul a fost atestat documentar la 20 mai 1388 de către Mircea cel Bătrân, voievod al Țării Românești. Descoperirile arheologice atestă existența, pe aceste locuri, a unor așezări umane încă din epoca paleolitică și din cea a bronzului, din perioada ocupației romane, secolele 2 și 3 era noastră, datează ruinele castrelor romane de la Albota și de la Micești, aflate în imediată apropiere a orașului Pitești. Muzeul Județean Argeș adăpostește o colecție impresionantă de obiecte descoperite pe teritoriul orașului și în vecinătatea acestuia. În epoca medievală, Piteștul a fost utilizat ca reședință de mai mulți domnitori ai Țării Românești, printre care Neagoe Basarab, Radu de la Afumați și Constantin Brâncoveanu. Singurul vestigiu al curților domnești de la Pitești este Biserica Domnească Sfântul Gheorghe, amplasată în centrul municipiului. Construcția a debutat la începutul secolului al XVI-lea și a fost terminată în 1656 de domnitorul Constantin Șerban. Un alt edificiu de referință pentru Pitești este Schitul Trivale, ridicat în 1672 de mitropolitul Varlaam. Construcția, finalizată în 1688, este situată în parcul cu același nume, loc de agrement favorit al piteștenilor. Cunoscut și sub numele de Orașul Alelelor, Piteștul este împodobit de parcuri și de clădiri construite într-un stil arhitectonic specific secolului al XIX-lea. Între acestea se numără sediul primăriei, cel al galeriilor de artă și cel al Asociației Artiștilor Plastici din județul Argeș. Teatrul Alexandru Davila, amplasat într-o clădire refăcută în 1948, găzduiește reprezentații organizate cu participarea unor artiști de renume din țară și din străinătate. Instituție de referință în peisajul cultural-artistic argeșan, Biblioteca Județeană din Nicu Golescu a luat ființă în anul 1880 ca inițiativă particulară. Noul sediu al bibliotecii, unul dintre cele mai moderne din țară, a fost inaugurat în anul 2003. Biblioteca dispune de laboratoare și săli de lectură moderne, care conțin peste 500.000 de volume. Piteștul constituie și un puternic centru universitar, tradițiile învățământului pe aceste meleaguri pierzându-se în negura vremurilor. În prezent, această activitate se desfășoară în instituții de renume, între care se numără Colegiul I.C. Brătianu, Universitatea de Stat din Pitești, și Universitatea Constantin Brâncoveanu.